Acum vin. De ce nu? Dacă... Mi-am dat reboot. De ce nu ajungi în locație, bro? Bro, ce? Haide. Haide! Am avut și eu. Lăsăm doi aici. Knock. Dă push pe ăla, dă push pe ăla. Dă push pe ca flash reboot. Da. E în casa asta, cred că. Nu, acolo. Thank you. It's a big. Knock. Ai. Avem ăștia, stai să-mi dau big. Bă, da. Da. Thank you, Fortnite. Băi, ce pui mei? Get the fuck out. Mi-am cade și putul la reboot ăla și să facă switch. Da, nu știu boss. Nu vine înapoi să își arăți... ia. Pură vine. Nu vine, bro, și eu. Nu, că venea deja dacă era. Ei, da, nu știu. O, fi zis teammate. Mă, nu-s două, e un solo și un două. Hai să batem. 23 oameni. Hai pe ăsta aici, hai pe ăsta. E Loli. 17. E pist. Fac pe pist în spate. Da, nu mai fugi de mine! Nu pot să... am autism. Am așa. Vezi că e un team în spate. Știu. Hai, fugim de ei. N-are rost să ne batem mult, ne riscăm un meci întreg. Cum ai făcut meciul trecut, Mihai? Da, am murit de data asta, please. Momentan, vezi că o să fiu bere în față, cum ieșim după dealul ăsta. Ok. Trebuie să fie sănătoși. Hai, după copacul ăsta. Sau? Nu, inbox. Mergem pe el? Hai pe el. E după copac! Damn. Era și inbox. Ok. Crack. E mort. Vezi că vine teammate-ul sau? Am aim oribil. Da. Eu n-aș hai după copac să-s... Era după copac. Dar pe mă gândeam că mă mișc un pic pe lângă el 2 metri în jurul lui și o să zic, nu. Te bați pe ăsta? Corect? Da, e corect. Nu pot să... Zero aim. Te înțeleg. Cred că-mi trec covax. Am fracking. Ne luăm tot party. Vrei să dăm dip? Dacă vii la mine eu am shockwave să fugim. Dar mi se pare că nu mai e aici. Mai este aici. Da, hai, tu stai după tine. Fugit. Da. Știu că-i se merge să se bată cu mine. Ba nu. Ba nu. Dar să... Bă, n-am sigur că nu faci. Fugi. Dă-ți tribut. Rezistă 14 secunde, te rog, hai. Nice, ai avut shockwave-uri. Așa-i? Ce? Ai avut shockwave-uri, așa-i? Da, maxim. Pe cum mai fugi, stai un pic. Cu grappler-ul. Cu grape? Ce? Pula. Am făcut Spider-Man. Nu știu, Asta League of Friends. Ai călărit-o și ai spurat, departe. Da. Eu zic să nu mai mergem la ăsta. Da. Fă-mă să nu merg la asta. Ok, pare a fi solo măcar. E crack, knock. Ce căcat e cu ăsta? Ce caută ăsta în jocul meu? Dă-ți repede! Bă, chill, că nu e așa de mare panication. Nu că nu-i boxul tău, bă. E full box ăsta. Nu a scăpat. Că dacă nu-i box, nu puteai să facem boxurile noastre. Ia la minus 5-6. Am murit și eu. Era din două părți. Da, suntem slabi ca naiba, îmi bag piciorul în tot jocul ăsta. Bă, observ. Aici nu înțeleg dacă e bun punctajul ăsta, dacă nu e bun, că n-am jucat un tânăr în viața mea, numai normale.
Cine era joacă reload? Exact. Bro, nu Nu știu, hai că mai pe Fortnite trecă să văd cum e. Ok, suntem locul Bro, deci nu vrei 100% să în băgați Europa. Chapter 5 Season 2, Gatekeeper, Helia. Hell yeah, Bust SMG. Da, și după aia își dă Peter Botwin cu 300 de puncte diferență, dai seama. Și are de fuck Peter, hai, uimei. Squid Bă, Game, low-key. duo să rank up reload, așa. Europe, nu Middle East. Locul 1 îi 50 de puncte. Damn, dar probabil că suntem pe locul 1. Mai trebuie 42 de puncte. Stai că mă uit pe locul 10.000, că noi pe acolo suntem, așa de bun să zicem. 20.000. Nu, cred că. Că n-asta de Locul 10.000 îi 0 puncte, ăla-i. Nice, suntem cei mai buni din lume. Hackeri! Ce slab jucăm. Prostia asta de kill. Păi bă, dacă punem numai highlights-uri de la meci o să avem 2 minute video. Păi nu mă hai la ți-l pun. Steamy, hai. Nu că eu pun și cum cânt, cum dansez, Da. cum urlu. Dic, cine e ăsta? Hitler. Bă, Sper să nu mi-au demonetizat. ce s-a terminat în 1945? Nu știu, vere. N-a fost acolo. Cred că văd pe noi reputații în locul ăsta, nu cred așa ceva. Charge, dar nu joc cu arma asta. 8.900, Oh my fucking god, ce bună, ăsta a furat un kill. E bună cu barma asta. Se poate, I believe in... I don't believe. You believe? I don't Nu. believe. Teacher, nu. Bă, dacă facem top 10.000, e o minune dumnezească. Oricum, Păi Dumnezeu există, deci probabil. da, există ce să facem top 10.000, 100%. Sau plictisi playerii să joace. Sau ne mai primim încă o șansă. 27 în aer, 26? 27? E one tap ăla. Spamează la casa aia. Where is he? Where is Omni-Man? Bow. Șmecherea ține digger ca să... Ok. Hai, de ce ai făcut asta? Mort? Vii cu tine, și mi și playerii cu mine cu tot. Nu, tu nu-i aduce. Bogdan, ce faci? Am adus playerii. Hai răbdare un pic. O să vină și ei. Oh nu, fugi. Run. Harder, run. Așa, hai mămuți. Da. Am ratat. Hai 26. Deci sneakers? Al câtelea 25-lea meci ăsta? Was ist das, Digga? Al câtelea meci ăsta? Dar eu nu știu că să dai un shockwave. Bau, dă-te un shockwave. Sari. Am sărit. N-am Mă duc dat să sprint. fugi. Păi da. Nu duc mai fugim, de asta l-am dat. Dă. Bush! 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 Îs player lângă Bush, o să ne știe. Dar e... Low-key? Bush! Hai în Bush! Oh, nu, player acolo. 90 white, nu white. Crack. Ok, și o sunt semi-crack. Crack these nuts. Ba. O, de aici. 5 white la 1. La Dynamo. Knock. Oară. Deci nu știu ce... Bă, am farmat kill-uri pe copilul ăsta, treau. Lasă! Deci, în semn de recunoștință... Good... gracious. Good gracious. Drop, Bob, acolo! Dă-l ăla de pe drop. Nu-l văd. 26 white, solo, n-are arme. Bau. No, Oh my fucking god! I-am dat nu, pop. Ăla a fost abuz. Nu, fuck. Da, aici la viață de acolo. Plec din aer, omoară, pat din aer. 45, white, 5 white, 35 white, 20 HP. Nice! O, două. Iubim playerii ce n-au chestii bune. Iubim. Iubim playerii care sunt săraci. Da, iubim sărăcimea. Iubim săracii. Da, deci, da, bro. Ce compilație nervoasă să fie chestia asta. Din box nostru. Nu mai, oh nu. Nici măcar nu mai dat.
Am dat mai Oh my bine. fucking neighbor. Acolo. Hai că iau drop-ul. Acolo, player. Parafin, e solo. Dacă mă healez. Nu știu care e separat din duoului. E răbdare. 30. 80, corect. Nu-i iuat. Bă, da, i-am la fund. 31 white. Daune, fugi! Nu! Da, hai că-l lăsăm. Să mai stai așa cu viața. No, Player, simpaș. Nu-i ăla. 30 de meci? Nu, e crack. 33. Crack. L'altul din trei? Care din 3? 30? E crack. 30 din nou? 30 mai knock. Fix ăla. Bravo. Îmi dau un mic. This is the end. I've made all achievements in Minecraft. Chicken jockey. Trebuie să te-ai menționat. Da. Plec cu gliderul. Unde? Nu știu, aici era în spatele meu. Unde? Nu știu. Nu știu. Am două sniper-uri. Uite acolo-i. E fac. Player, în spate meu. Cât direct, înțelegere. Bă, dar ăsta să nu backshot-uri, probabil. Atunci hai să stăm aici cu noi. Nu, hai, dă-ți ăsta. Hai, dă-ți ăsta. Sparge! Nice. O, nu. Fugi. În ce parte? Ok, partea aia. Mi-am luat. Sniper. Ai medkit, by the way. Da. Mulțumesc, sigur nu l-am O pus. să-mi dau un slurp. Auzi, hold my ball for a second. Nu mai ești cu Lara Croft din asta. De ce nu ești cu Mr. Last Brutus? Că ăla e tuf. Vreau pe Brutus. Mie nu-mi trebuie. Just holy go friend. Cum ți-ai luat atât tare, bă, ce mai nesimțitule? Asta că-ți dau un slurp. E ok. Ce? Și tu nu ți-i spate, ce faci? Avem scris câte site-uri de aici. Polonia. Trebuia să fac ce nu trebuia să zic. Deci tu vii cu mine în boss și ții peretele care îl țin eu? Vreau să ții orice alt perete. Am șoc. Și eu. Nu mai am șoc. Stai să nu-ți dau ție. Ăla. Rob. Slurp-ul. Mi-l trebuia mie acum. This is the end. Neu. De o oră facem chestia asta. Minor. Câte timuri mai zvii, câte timuri mai zvii? Păi, nu eram atent. Oh, 8. Damn, boy. Bro, vreau să dau revive, vreau să mă joc cu mama. Poți să dai revive. Toți. Ok, bro. Trust me, o să vin acum mașina la mine în bush. O să-i dau one tap cu ăsta. O să am refresh full, o să dau clash la meciul ăsta. Dacă mai fac de șoc, vreau să câștig meciul ăsta. Dacă și cu parcă. Te rog, să pici pe mine, să pici pe mine. Yes! Oh my fucking god! Hell yeah! Hell yeah. If the ski fall, yeah, need crumble, we neighbors, fucking neighbor. Bă.
Uh-oh. Shiver my... Shiver my... Shiver my balls. Shiver my balls, Te rog, nu. Să uite-te la mine. Dați Shocky Wavy. Shocky Wavy, să te știu. Nu! Este shotgun, nu pe... Nu! Bă, what? Da, What? mă vedeam? Nu. Halker. Hai că e pe cameră, l-am prins pe cameră. Cum îl cheamă pe ăsta care m-a omorât? Hitler. Reportă player. Care m-a omorât? Eliminated-ul. Ăsta. Fotbal? Da. Cred că. Cheating and hacking. Continuă. Încept. Nu? Asta m-a omorât. Saw me through the bush, one-shotting. Eee, idiot. Ah, mi-am luat din aer. Dar cum le-ai omorât și nu mi-a avea asta? I-am dat Cum două ai- blankuri. Bro. I-am dat două blankuri. O să mă uit pe videoul tău după asta și o să-mi dau seama ce break-uri e. Exact. Am hranat mai multe puncte. Knock. Peterbot? Bravo. Knock, Peterbot. Acuz zo meciul dat Popov, what do you mean? Cum e Cătălie? Cum e Cătălie? Să fie sănătos. Unde ești? Ce ești acolo? Nu că aici sunt playerii buni. Ce? Ce e eu? Bro, e... Bro, one tap doar a dispărut. Vine ăsta, Da. Nu. Intră Ia, că bine, merge să Bogdan. E afară. Nu! Fugi. Nu așa că nu știu ce aia. Mie se pare simple cumva. Mi-ai fugi de aici. Mi-am luat absolut clip. Sush, slashy bot. Cu default-ul ăla. Fugi, Mihai! Hai, puteți să faci, trebuie să iei locul 2, Mihai. Trebuie să iei locul 2, trebuie să te la locul 2. Fugi! Dă-ți boxa lângă un copac dacă poți. Dacă vezi că se bat, nu trage. Sau dacă se bat, trage în solo, nu în duo de data asta. Nu e solo. Dă-ți boxa. Ia, da. Te rog. O, da, nu! Ai viață? Damn, ce rapid a făcut ăsta fight-ul. Nu mai putem, gata, nu mai avem meciuri. Adică mergi cum am. Mie nu mai am de voi. Ce? Ți-un... I just played 0 out of 10. Na, vezi? Na, GG's. GG's. Momentul final, câte puncte avem? 54 de puncte, ăla-i mă, ăla-i mă, nice.